Bine v-am găsit, dragii mei, la emisiunea Unde ești, libertate? Dacă în episodul trecut am vorbit de cine depinde libertatea noastră, astăzi vom încerca să înțelegem cum putem lupta pentru libertate. Într-o discuție cu un grup de tineri, cineva îmi spunea că nu îndrăznește să caute libertatea, că ar fi o iluzie să o afle printre atâtea constrângeri. Dragii mei, când vine vorba de constrângeri, toți suntem tentați să dăm vina pe stat și legile sale, pe Dumnezeu, moralitate și norme etice. Este extrem de important să fim optimiști când căutăm libertatea, să nu pozăm în victime, ci să avem responsabilitate, înțelepciune și curaj în armonizarea idealurilor noastre cu adevărul, cu legea de drept și cu valorile morale. Un prim pas spre starea de libertate îl fac în momentul când sunt conștient de necesitatea interdependenței mele cu natura, cu familia, prietenii și societatea în care trăiesc. Și nu mai privesc la toți acești factori ca la constrângeri. Am fost întrebat în cadrul unei dezbateri dacă libertatea mea atârnă de modul cum mă adaptez la realitatea în care trăiesc, de așteptările pe care le am. Cu siguranță că așteptările noastre și capacitatea de adaptare la realitate pot afecta starea mea de libertate. În consecință, împovăresc destinul și îmi gestionez libertatea raportându-mă la realitatea ce mă înconjoară. De cele mai multe ori, eu singur îmi fac probleme, dramatizând sau având pretenții și așteptări exagerate. Pot fi asaltat de probleme și de factori nocivi din realitatea înconjurătoare, dar important este să nu devin robul lor, să am tăria de caracter și voința să rămân detașat. Gândirea optimistă și respectul față de valorile morale mă pot ajuta să constat că nimic din exterior nu mă poate afecta în mod deosebit, că de fapt constrângerile sunt doar obstacole de moment ce pot fi depășite dacă am o voință puternică. Emoțiile, sentimentele și atitudinile pe care le manifest în relație cu semenii sunt problemele mele, nu ale celorlalți. Ca urmare, eu însumi trebuie să le gestionez cu responsabilitate, ca să rămân liber față de un eventual compromis. La una dintre întâlnirile pe care le-am organizat între un grup de liceeni cu un grup de tineri deținuți, m-a surprins atitudinea arțăgoasă, dar plină de respect a unui tânăr deținut, ce părea venit din lumea artiștilor boiemi, dintre cei care își neacă amarul într-o tavernă mohorâtă. Bine, domnule, zice el, dar nu-i de ajuns că lupt cu lumea? Trebuie să lupt și cu mine, cu emoțiile și sentimentele care dau frumusețe vieții? Știam că tânărul era condamnat pentru consum de droguri și viol și m-am bucurat că se implică în dezbatere. Era important să le spun tuturor tinerilor prezenți că lupta pentru libertatea spiritului se duce pe două planuri. Cel al luptei cu realitatea în care trăim și cel al luptei cu noi înșine. Lupta cu realitatea în care trăim nu e ușoară. Spre exemplu, o societate lipsită de un stat de drept se poate asemăna tot mai mult cu o junglă, în care nu mai contează mijloacele folosite pentru împlinirea unui scop urmărit, în care compromisul, interesele ascunse, invidia, mândria, orgoliul, ipocrizia și alte vicii nasc multă corupție, multă violență împotriva adversarilor politici, criminalitate înfloritoare, dar și o mulțime de măști ale prefăcătoriei. Individul constrâns de situație este nevoit, nu de puține ori, să se adapteze la realitatea dură impusă,
acceptând compromisul. Sunt puțini cei care, având un spirit liber, acceptă suferința sau chiar sacrificiul suprem, refuzând, cum se spune, pactul cu diavolul. Și sunt și mai puțini cei care, văzându-și slăbiciunile și neputința, apelează la călăuzirea și puterea divină. Lupta cu noi înșine pare mai grea ca lupta cu realitatea exterioară ostilă. Trupul este cel care ne poate impune constrângeri de natură fiziologică. Din acest motiv, suntem tentați să-l percepem ca o carceră materială a sufletului nostru. Teologii, filozofii și psihologii vorbesc destul de frecvent de necesitatea eliberării omului de constrângerile trupului său, ale simțurilor și poftelor firii, de constrângerile trăirilor afective generate de emoții, de sentimente și resentimente, care ne fac subiectivi în luarea deciziilor. Vreți să spuneți că începutul războiului pentru libertate este bătălia cu mine însumi? A insistat tânărul boem. Da, dragul meu. Da, dragii mei. Asta este marea problemă a celor ce tânjesc după libertatea spiritului, dar și a celor care vor să-și domine poftele neziditoare ale trupului, care se luptă să nu ajungă robe ai viciilor, să nu ajungă în conflict cu legea și cu semenii. Ce sens are să mă întreb de ce nu-mi dau alții libertatea, atâta vreme cât nu sunt capabil să-mi gestionez libertatea printr-un management cumpătat al trupului meu și al propriilor procese psihice? Este imoral să arunc responsabilitatea unor fapte neasumate în vina altora. Un om responsabil își asumă și problemele pe care le are din cauza unor erori în luarea propriilor decizii, ca urmare a faptului că a devenit rob al viciilor sale, pe care le iubește mai mult decât își iubește virtuțile. Problemele abordate în emisiunea de astăzi mi-au sugerat ca la întâlnirea de săptămâna viitoare să discutăm despre libertatea de a face tot ce dorim. Mulțumesc pentru atenția acordată și abia aștept să ne revedem la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate?